Ok, hai, salut tuturor! Azi am vrut să băgăm și un pic de avem mușcat. Bine, avem mușcat. Un pic de nuls, că ăsta nu e brau. Dar, na, lasă așa, nu e nimic. Ok, o să băgăm un pic. Nu știu de ce, dar videourile mele mă lasă doar 12 minute ca să le țin. Mai mult nu pot, nu știu de ce. Eu aș face 30 de minute, o oră, dar nu mă lasă, nu știu. Aici tare. Hai să jucăm. Bun. Am zis să joc cu Crow, că mie îmi place Crow un pic. Doar să mă aud. Na. Dați like, arătați Hypercharge. Bă, vă place seria asta cu Brawl? Că am văzut că a strâns 70 de vizualizări, dar azi a făcut doar 2 like-uri la video-ul ăla. Da, bun, dacă vă place. Da, și nu uitați și voi să dați un like și un subscribe acolo, că e gratis. E gratis. Doar 2 butoane să dai. Și un clopoțel acolo ca să fiți activi când fac un video. Da. Aici la youtuberii ăștia mari, cum le dați subscribe? Și la youtuberii ăștia care eu sunt fericit dacă am 10 abonați sau 20, că am avut doar o dată 20, dar contul ăla nu mai am. Dar bine, nu mai vorbim de povestea asta a mea. Hai, jucăm. Noi suntem aici pe nulți, nu să povestim povești. Lol. Îl câștigăm. Easy. Lol. Nu cred că o să țin chiar așa un video, pentru că dacă vă place, îl ținem. Dacă nu. Nu. Așa? Micoul ăla e enervant. Micul mereu e enervant, orice hartă. Și dacă știți ce e enervant, e Mico pe gen grep. Dar și pe ăsta, pe Knowdown, e enervant Mico. Mamă, ce frig e! Eu la 8 și 25. Și eu sunt pe nuls și filmez. Deci nu știu. Nu am o oră fixă, cred că mereu la 11, nu la 11, la 12 o să mă apuc să fac un videoclip. Adică când e 12 ceasul, mă duc repede să fac un videoclip. Facem la LOL, chiar am câștigat. Oh, ce frig e! Mi-e frig, Doamne! Nu mai joc rău. LOL. Jucăm ăsta, serios. Vreau să-l fac 2000 pe serios. Că pe Grom l-am făcut 2120. Dacă aveți trade-uri pe stil, am făcut răz de Jingo Fungolo de 120 de milioane. Vreau trade-uri. Hupa. Opa, și i-a dat și glora mea pe ceva.
serios și bun rău pe harta asta. Are și hit-ul de parte. Adică poți să dai de parte rău. Hit. Tot. Și poți să pui câte clone vrei tu. Dă-i. Bravo. E dat lui ăla pe... Lui... Nu știu cum îl cheamă pe el. Dar... În fine. Ok. Capa? Nu, mi-am dat aia, ce prost. Unde e, mă? Mă. Uită-l. Nu. Da. Dacă am avea un pic ca viață, băteam. Chiticam, dacă mai avea. Eu uită-l ăla. My leader brother. LOL. Hai, eu mai joc și un meci aici și închid și eu video că e prea frig. Mai târziu o să mai fac un video și îl facem 1000 pe serios. Ăsta e și mai facem și un pe lui 1000. Doar dacă apucăm. Opa. I-am dat mult lui Byron și l-am spawnat pe Byron. Nu. Nu zice asta. Nu spune. Nu mă ataca să-l spawnezi pe bro. Mă. Dacă scadem pe serios, nu-mi spăra. Pe serios, mie îmi plăcea la nebunie serios. Hai mă, că cred în ei că poți. Hai mă, moi. Nu poate moi. Hai, eu am fost Manus, vă pup, pa.